moșilor, suntem la un nou videoclip de Brawl Stars. S-a făcut update? Cred că am avut multe schimbe. Opa! S-a gândit să... Mamă, câte oferte! În fine, eu de când am auzit că se scot boxurile, n-am mai jucat acest joc. Și bă, nu pot să zic că... Nu! Bă, nu! Și nu pot să zic că îmi pare rău sau nu. Bă, dar am ceva cu oferta asta. În fine, nu pot să zic că am ceva rău sau nu. Nu mă duc eu. Chiar că eu, astea sunt skin-urile mele. Și astea sunt cele care mai lipsesc. Aici este clubul, dacă vreți puteți să intrați. Asta sună gratis. Hai să jucăm cu Ruffs. De colonelul Ruffs. Uite la hai să dăm câteva meciuri aici. Basketball. Ce-mi zice? Și mie ce-mi dă? Îmi dă un player icon. N-am nevoie de asta, nu mersi. Hai pe trofee. Facem trofee. Trofee. De nostalgică. Rush the flank. Bă, da. Hai. Oh, no, cringe. Da, și cum se joacă jocul. Și pentru ce dau asta? Bă, ce brawler mai e și asta? Ce brawler mai fi și asta? Trofeele mele. Let's go! Club Sapa. Sau? Băi. Team up. Și hai să vedem. Ok, vreau să mă uit neapărat la Daily. Refunds! I will crush you like a leftover! Ace Ox. E mișto. Ce? A, nu s-o spun pe mine. Să băgăm Enter code. Ia hai. Să băgăm Mădălin. Să era Mădălin. Că era la Alu Mădălin. Așa. Bine, nu vreau să fie ceva super lung acest video, pentru că nu prea mai ce trebuie Brawl Stars-ul și nu cred că va prinde. Uite, ultimul meci a fost acum 32. În afară de astea, uite, 65. Prea mai jucat, da. Na. Nu prea știu ce să zic, nu mai e Brawl Stars-ul ce a fost. Nu vreau să mă las, dar pana mea, adică nu mai e ce a fost Brawl Stars, nu mai e, frate. A fost ce a fost, dar... A fost ce a fost, dar nu mai e Brawl Stars-ul, așa că nu mai prinde atât de mult. Prietenul mai sunt friends, hai să vedem. Uite, mai e prieten cu 30... Spike. Sper să-l Ibrahim Pro. Ronnie versus Messi. Ronaldo.
Da. Lars Kent. Iau-l. Super sunt. Și parul nu? Ce mă? Mi-a acceptat mare seam cu cererea de prietenie. Sau o fi? Cipar N1. Nu era doar Cipar 1. Cipar sau Ștef. Ștef. Dacia Papuc. Emi Tomar. Eu că era asta cu Tomar 553. Și nu. Și că, mamă, 1295 de zile. Bă! Cred că nu mai joacă omul ăla. Cred că nu mai joacă omul ăla, băi. Îți dai seama. Nu mai joacă de 3 ani. Nu chiar de 3 ani. Ba da, de 3 ani. Nu mai joacă de 3 ani copilul ăla. Sau orice. Băi, 3 ani. Din 2020. Băi, dacă intră la Supercell cade în picioare. Dacă intră ăla, mama, scade o grămadă de timp. Trebuie dat afară. Da, cum frate? De zile să mă joc. Mai bine nu mai joci. Sau ștergi direct că mai intri de atâtea de zile. Hai că dăm un meci la turneu și gata. Doar, da? Nu. Nu. Hai să dăm. Watch the flanks. Macarena, era Macarena. Bine, hai Sargi, nu mai dezamăgi. Sargiule. Uitați, n-a vrut să vezi basket cu Brawl Stars. Da. Așa. Bă, nu. Así, de la ei. Dacă vine. My goodness. Bă, 3! Ce-am fost și aia? Bă! Față la 2. Ce fac? La cât jucăm? Am doar o întrebare. La 6 sau 10? Nu spune că aici pierd și trofeu. Dar și cum dezinstalezi jocul? Îți faci schema experimentare. Se miște până la Olimpiada de iarnă. Ai!
să-i mai facem față. Le două coșuri în ascunde. Yay, ce bine îmi pare. Ia-i spectacăm pe ăștia. Wow, ce interesant. Așa se termină și videoclipul